N-ai voie pe scări, mama. Dragoș, n-ai voie, mami, aici. Da, uite-te la mine dacă ai ce greu. N-ai voie, mama. De ce ești rău? De ce ești rău? Dă-te jos. Dă-te jos. N-ai voie pe scări, mami. Da? Mama, na, Dragoș. Bobo. Acum ești fericit, da? Ia zi, ce faci, mama? Ce faci? Zi, ce faci? Ce faci? Urci scările, da? Da? E greu? Nu? E fain, nu? E fain? Da? E fain să urci scările? Da? Foarte fain. Și dacă pici, ce faci atunci? Ia zi. Te-ai zis că n-ai voie. Nici nu te uiți pe unde mergi, măcar, mă. Ești fericit? Da? Ești fericit? Ești fericit, da? Că ai ajuns aici, singur? Ia zi. Hai, uite la mine. Ți-am zis că n-ai voie pe scări. Ți-am zis că n-ai voie pe scări. Ia zi.